Rumana. Fata rumana. Fata rumana, fata rumana. Fii atent, fata rumana pentru tine. Ia uite, fata rumana, Ana, dacă nici acum nu vii la emisiune, să le explic. Ana este o cântăreață din România. Ana este una cantante rumana de România. După cum se poate observa, cu ochiul liber, foarte drăguță, foarte frumoasă. Muy bonita, muy linda. Și mă evită, nu vrea să vină la emisiunea mea, nu vrea să vină la garsonieră. Que lo está evitando, no quiere venir aquí al show a participar. Aici trebuie să mai și cânti, dar nu e o problemă pentru ea. Aquí también tienes que tocar a veces, pero no es un problema para ella. Nu e problemă pentru ea, dar vreau, îți place? ¿Te gusta? Sí, muy, very good. Acum, pentru Ana Alesco, poate o conving totul să vină la emisiune, serios, în fiecare zi fac câte ceva pentru tine, Ana. La convencemos a venir a este show. Te rog mult, poți să îl rogi să îi cânte ceva acum o acapela. Rodrigo, puedes cantarle una capela cantamos, Ana para que... Dar să zică Ana Alesco, coming garsonieras. Ana Alesco, sí, Ana Alesco. ¿Cómo es? Ana Alesco. Ana Alesco. Cum, n-ai auzit de ea? No, ¿no has escuchado este nombre antes? No, vai. Para Argentina es un nombre muy raro, especial. En Argentina este un nume destul de rar. Tocmai, să vezi ce succes ar avea și acolo. Hai! Quiero invitar a Ana Alesco. Da, cântat. Que venga. Canta, ¿sí? Ana Alesco. Luna, luna, luna. Îți place luna, îți place foarte mult. Tú sabes que la quiero. Ana Alesco. Așa, tată. Luna, luna, luna. Adică Ana Alesco vine Yo să si seară yo luna. voy me muero. Me muero. Me Por muero. Ana Alesco. Deci omul a zis ceva de genul vreau să te arăt luna, vreau să fii domnișoara mea.